Nu mă auzi? Wow. Ce mă fac? Ce mă fac, bă? Mamă, mi s-a stricat microfonul! Yo! Tu ești Flash? Ce faci, bă? Flash ești? Ai dat studiul ăla de care faci TikTok? Ce să dau, mă? Dimata. Ai dat dimata? Vezi că ai ceva roșu în colțul gurei, că e herpes de la curba aia pe care ai făcut-o ca băga mea și pula măta să-mi bag. Mamă, cu aia are scaun de gaming, cu aia. Ai față de prost cu aia. Morți. Zi-mi ce vorba aia. Stai rac. Auzi, am o vorbă. Știi? Vorba asta? Știi vorba cu să-mi suși pula? Dă-mi tata, mânca mea pula de gherțoi. Mamă, fratele meu, ascult manele. Băga mea și pula cu ei, vreau să pun... Asta vorbește unul ca ceilalți. Nu vorbesc, mă, ce dracu ai, ești nebun, cine vorbește? Ce mă dracu că vorbești? Bă, știți, bă, să vorbiți cu Pula mea susuși, nu vezi? Băi, ce față ai? Stai, Du-te, bă, în pula mea, că a băgat măta putenează, că azi în tine mânca mea pula, că dacă bă chestii de el n-aude gay. S-a întâlnit ole cu bole. Hai să vorbim cu semne, cu semne fă pe măta, băga mea și pula măta. Da, uite, vrei să-mi suci sfârcul? Scoate limba, fă așa. Să-te la Sky Gym. Mamă, coaci, Mata. ia măta. Ia, da, auzi cu aia, să te uiți la colacul 7-8. Vrei freeze. 56. Mamă. Bă, mă ia cu transpirație numai dacă mă gândesc, eu nu știu la mulțiri. Nici eu. Am învățat-o până la 2 ori 1. Ce amuzant. Eu nu știu, bă, eu știu dacă până la 1 ori 1, după aia mă bate, nu mai știu. Da, 2 ori 1, 3. 2 pe 1 lângă ori 1, 3? 3. Mamă, băi, Nu, 2 ori 1, 3, că e 2 pe lângă 1. Ce amuzant. Ce 2 pe lângă 1? Ce prost a fost ăla să bă. Ce prost a fost aia! E amuzant, dar prost. Bă, fii atent. La orice conversație începe așa. Știi ce joc e Mortal Kombat? O bătaie de joc. Știi ce joc e Mortal Kombat? Salut! Salut! Știi ce joc e Mortal Kombat? Ce? Știi ce joc e Mortal Kombat? Zi, o bătaie de joc. Știi? Mamă, cu aia. Trăiești? Trăiești. Dar nu băgați-am și pula în o bag. Eu știi ce joc e Mortal Kombat? Da, știu ce joc e. Ce joc e? E joc online, ce pula mea Ce de joc joc? online cu aia? O bătaie joc, băga mea și bătaia, Nu, mă. dar nu e amuzant. Ăștia-s ratați, nu știu să... Ce ratat sunt oamenii ăștia cu aia? Mamă, bă, cu aia ce de buturi sunt oamenii ăștia să moră cu... Bă, cu aia dacă îl găsesc pe unul ok, chiar o să vorbesc cu el, mă jur. Uite, ce cu aia n-a pus nimic să moară copiii mei. Bă, cu aia Ce dracu ai, mă? nu mă are buturi pe site-ul ăsta, să moară copiii mei, dau tot skip. Ai băut? Nu. M-am drogat, am drogat. Ca lumea. Ce, mă? Și noi vrem. Am mers la Sky Gym cu metre. Salut, cu metre. Bineînțeles, la ce pula mea mă așteptam. Știi ce e amuzant că am filmat asta? M-a auzit? Da. M-a auziți? Da. M-a opresat un copil de 12 ani că își bagă pula mama. Cum ar trebui să mă simt? Eu mă simt distrus, deci m-a terminat psihic, nu mai pot. Încep să tremur, uite. Uite să te zici mai bine. Așa, Eu am 16 ani. așa. Îmi bag și eu pula în boc. Iar, bă, stai. Prima mea întrebare de voiam să o zic și data trecută și mi-ai dat skip. Ce chestia aia de acolo, gen căcatul ăla de acolo, umerașul ăla, nu celălalt, umerașul ăla. Da. Să rămână. Bună seara! Arătați ca profesoara mea de matematică.
Da? Da, e aproape moartă, săraca. Bă, dar reglează-ți mă microfonul ăla. Dar ce se fac? Păi intră la sound acolo. Hai că nu te mai auzi de... De la gaze deschideți. De la gaze. De la gaze deschideți. Da, deci sunteți pe Discord sau ceva? Nu, vorbim pe telefon. Ah, Da, uite, eu am căștile, am băgat de genul. Da, mamă. Nu mai fac răcii, gata, hai, da. Hai mă, dai drumul, dar lasă-mă. urmă. Cât de poate să rămâne, pleacă de aici. Nu scuze, a venit... Da. Străbunică, bă. Nu e... Auzi, faci sală? Nu fac sală. Nu faci sală. Mă, te văd așa mare, nu? Atletism fac. Deci de la cu șpagatul? Nu, de la cu alergat. A, cu alergat? Da. Eu nu prea alerg așa, dacă se vede, adică nu... Se vede, da. S-a pișat pe tine. S-a pișat pe mine. Bă, eu nu mă las, mă, te să o găsesc chiar pe aia și zic că, bă, dar de ce faci așa cu mine? Că a venit mama peste mine și... Care e problema? Zici, scuză-mă, dar a venit măta peste mine. Și ai să stai acolo că vorbesc cu Diana, cu fisa Dala? Salut! Salut, salut! Ce faci? Foarte bine fac, ce faci? Uite, în carantină. A? În carantină. În carantină? Da. Păi de ce ești în carantină? Ce ai făcut? Am COVID. Ai COVID? Ce e rău? N-am găsit miros, da. N-aș. Am avut și eu, frate, știu cum e. Cât timp? A? Cât timp? Am avut 4 zile, am avut așa gust și miros. S-a întâmplat ceva? Stai așa. E la Monte Carlo. Stai, bă, de te probă de aici. Vreau să-mi deschid o întreprindere în pizda, mă. Așa, dă-ți drumul la ștergătoare. Schimb nu dau. O, avem față. Mamă, dar sonor avem? Sonor când ne tragem? Ești pe telefon, nu? Zici și noi că ne-o tragem. Și pe telefon, nu? Bă, frate, ia zi așa. Zic. Tu, de când ai intrat pe OMTV, Așa? cu câte fete ai vorbit? Cu... 0. Nu, stai așa, că ți le număr pe degetele de la picior, stai așa. Stai așa. Deci, am avut 1, 2, 3, 4 am avut, frate meu. Țara alea, dracu să se... În pula mea dacă stai în țigănie, ce poate. Mamă, coi, trebuia să zi lui aia că știu să fac mâncare cu aia. Ține-te spa! Bă, știu să fac mâncare, mă. Motoare în pulă. Bă, dar de ce aveți, mă, tot scaun cu rotile, mă, în cavaș? Eu am scaunul ăla de la Dedeman cu 50 de lei. 50 de lei am dat pe el, al treilea pe care rup. Cum nate. Mai Bă, tu n-ai zis, bă, că îmi faci dedicație mai devreme? Și nu ți-am făcut? Nu mi-ai făcut. Toate diamantele. Bă, ți-am zis că am spus, dau o melodie. Nu, cred că n-ai vorbit cu mine. Ba, da, cu tine am vorbit, dacă dai o melodie, îmi cânti? Ia zi. Deși atent, pune de la Dani Mocani al Ceapo. Nu știu. Bă, ia uite-mă, coaie, treci în peșteră să moară copiii mei în pușcă. Te vezi neclar, mă auzi? Da, mă, te aude. Zi, vrei să joci în echipa mea de fotbal? Ia atent, Vrei să jucăm oțelul ca ăla? nu poți să întreb așa ceva, dar hai că te întreb. Deși atent, eu stau undeva, într-un orășel mic, la Orăștie, undeva, lângă Tunari. Și mă aud ok, mulțumesc. Și gen, vreau să-mi fac echipă de fotbal cu niște băieți. Și am nevoie de un antrenor. De binge. Bagi? Bă, frate, sunt așa de urât, bă, dă nota pe schip, bă. Ce zici, mă? Sunt așa de urât, dă nota pe schip.
Le-am zis că m-a dat cu parfum de la ei, bă, dă-te mulți tăi. Cot? Ești copil. Ești tot verde, mă. Coptule, o sugi. Ești copil de 8 ani că eu sug pe aia. Ești un copil de 8 ani că eu sug, ești nebun? Hai băi, ce zici și tu că te dai cu parfum de Avon, te simți? Mă dau cu parfum ce, mă? De la Avon. Bă, n-am Avon, am Calvin. Și Oriflame, ai Oriflame? Hai. Nu, am spray de la Nivea. Folosește-l și tu pentru față și pentru păr. Mă, pe 500 și bă, trebuie să găsești cu râne la 40 de ani. Salut! Mamă, ce comic e. Să ai poftă! Să ai poftă! Ai filmat Horațele? Da. Nu-ți buni, frate, dacă mă te pe mine vezi cât e prea chestii, ajungi baschetar de la alea. Da, ajungi frate, că zic eu și fac o grămadă de bani. Nu, știu că deja sunt. N-am. Un Hugo nu mai primesc, ăsta l-am primit cadou de ziua mea. De la un frate de-al meu, am mai mulți frați eu. Deci m-am fost așa mai ușurat, că am făcut 6 copii. Da. Și încă e. Păi ești actuală, mă, frate. Dar tu faci YouTube ceva, că te știu parcă de undeva. Ce pula mea. De la Horațiu Stanciu de pe YouTube. Prins, frate, m-am prins. La Raven 27 frate, eu sunt prieten cu Colacu, îl știi pe Colacu? Da, de el, pe TikTok, tot așa îl vedeam acolo. Pe Stapino știi? Pe Stapino e de la mâine, Colacu. Pe Stapino. Te cauți, trebuie să computer. Da, păi și acum ești live, bă? Nu fac, frate, live, nu vezi ce microfon am să fac, o să bag în curte, frate, mi-am bucaz. Zi-mă, frate, și mie canalul tău. N-am, frate, canal, n-auzi. De la Horaciu Stanciu, poate mă ții, e mare YouTuber. Bune. Nu știu, frate, caută-l pe... După ce terminăm aici, caută-l, sugerez eu, are video bun la calitate. Dar acum ai zis că-l cheamă? Horaciu Stanciu. Păi stai că-l caut acum, mă, frate, Caută-l, caut pe frate, telefon. acum. Face videoclipul de-astea cu noi, că ne jucăm și chestii, dar n-avem prea multe, știi, suntem așa la început. Horaciu. Horaciu și mai cum ai zis? Stanciu. Să mor dacă mi-l dă. Pe YouTube, Horaciu Stanciu, are o poză, nu știu ce poză, are o poză cu el are o poză. Dar de unde ești tu? Eu? Sunt în Tunari, e un sătuleț mic undeva, nu știu cum să te explic unde e. La nord de București, zic. Păi da, dar în ce județ, adică? În Dâmbovița, da. Tunar de... Uite mă, frate, ăsta e băiatul. Da, frate, pe ăla, uite, numai și pe băiatul ăla. Chetamină, mă, iau ocazional chetamină, dar pe aia nu prea mai dă băieții, că e scumpă și nu prea mai am dus facă rost. Dar aici la mine e mai greu ajunge, știi, și trebuie să mă duc la dracu, frate. Dar tu mai ai frați, ori ceva? Da, te-am stat că am 6 frați. Eu sunt 6 frați. Am 5 frați mai. Ia uci, bă, vă doar la pulă, 5 frați, sunteți 6 frați, vă doar la pulă. Da, păi unul e alcoolic. Frații-mea la mare, deci mă jur, deci mai arăsă când mă gândesc la ei. Să știe de unde sunt și eu așa. Unul nu poate să facă copii săracu, deci mie e de... Gen, vreau să-i adopte pentru că... Așa că mi-a dat frate un mesaj, de la muncă. Dar unde muncești la ora asta? E paznic, frate. E paznic la o hală. Da, e nasorul ăla de acolo, că sunt mulți chiar pe zonă și mamă. S-a dus o dată peste l-au bătut, frate, l-a luat ambulantă la acolo. Coe, să pricepe ăsta să mănânce căcat în ultimul hal. Eu am crescut în cartier ăsta, eu bănuiesc că știi Galați acum, Nu, frate, am fost două ori am fost în Galați, frate. Da? Da, și a doua oară am fost forțat, am zis, o problemă mare am avut. Zici și tu că stă lângă șoseaua de centură, că tot timpul ține. De ce, mă, frate, lumea pe aici, pe la Galați e mai rea așa, olea, Nu știu, frate, știu că am luat-o pe... Nu știu cum am luat-o, pe ceva parc, stă pe lângă ceva parc, nu știu cum. Pe șoseaua de centură. Sunt multe, frate. Nu mai știu, mă luat să-i dă-alea cu șoseaua de centură, frate, nu mai știu. La ANL-uri acolo? Nu știu, frate, cum îi zice acolo la el. A, stă într-o garsonieră, frate, nu știu, are o cameră, cred că să mă ia. Sunt niște blocuri galbene, nu? Portocalii așa.
Ți-am zis eu că ține tot timpul. Să-l întreb, dar nu știu, că ți-am zis că am avut probleme, că mă luau cu el la bătaie. Dacă ți ai scari 19 ani. Da, și am avut 15 atunci. Mă luau cu el la bătaie, că gen... cum zice, mi-a luat bani din portofel să să-și cumpere țigări și mai multe chestii și cu banii trebuia să mă întorc, știi? Că gen, trebuia să duc la muncă ziua următoare când mă treceam acasă și veneam cu CFR-ul și pe vremea aia trebuia să plătesc, deci eram elev, trebuia să plătești, știi, cu jumătate de bani. Și n-am mai avut, frate, bani să mă întorc acasă. Și trebuie să rămân pe acolo câteva zile. Și asta la el în casă, 2 zile am stat la el în casă până terminante la muncă, știi, că gen, lucra 24... Mă, gândește-te dacă ar fi toate astea adevărate. Așa să mai vin acolo. Adică s-ar putea să vină. Încă filmezi de astea, Horațiu. Bineînțeles. Băi frate, mă doare măseaua să-mi bag pe ăla. S-a umflat, vedi? Nu știu, frate, am crezut că ești tu lucrat aici, gen, că ai maxilarul puternic. Nu le găsesc farmacie. Frate, dar tu ce-ai făcut acolo? Ai fost la femei? Ce-ai făcut? Ai fost la femei? Ce aici? E tatuaj? Bă, mă lași? Abia în 16 ani când l-am făcut. What the fuck? A, deci, mamă, ți-ai să am și eu pe aici pe mână câteva, dar... Ori pe spate vreau să fac ceva, nu știu, să mă gândesc. Gen vreau să-mi fac niște seringi, niște pastile, știi? La gândec. Gen vreau să mă tăpesc o viață fiecare tație din viața mea, gen vreau să-mi fac o carte, gen pe piept aici. Bucovra. Gen pe aici, gen cum poate să le joc cu copii. Asta jumătate cum m-am angajat, știi? Ce-a făcut, mă? A prins cu el client cu aia. Bă, deci mă prinsese cu aia de jurul tot. Pușciule, deci te pricep la mâncat căcat, n-am văzut așa ceva, să moară veta în pușcărie. Bă, dar eu când trăiesc cu prietenul ăla meu, câtul din Constanța, chiar nu mânca căcat, chiar îl cunosc pe băiatul ăla. Auzi, bă? Chiar e șofer pe camion cu aia. Dar am și o întrebare, de ce nu i-ai arătat tatuajele la băiat? Ești retardat, bă, găni. Mamă, bă, e retardat de la morții lui, că l-am văzut și eu pe ăla. Da, să vezi și bătăi doar când prind. Bă, că mi-ești pula morții, hai cu aia, că mergem peste el, de la morții. Hai, unde mergem? Ai și de asta? Mamă, bă, stai așa, că n-am, am de-astea cu aia, am mănuși de-astea groase. Perfect. Ce dracu aia acolo? Bogdan e venit pula. Mănuși de motocicletă. Mamă, bă, îi dau casca peste cap să moară copiii, unde e pe aia, că îi dau să moară copiii. Blocat și arătau rupsirul. Nu e pe Discord, să-mi dea adresa. Dă-mă adresa, bă, dă-mă adresa. Dacă-i ba morți în casă. Lasă-mă Toni în pace. El zice că-ți bagă pula în gură. Da, zici că îți bagă pula în gură, frate. Nu, el zice că el a zis că se Nu, bagă a în zis că gură. mi-a pula în gură. E Bogdan nici că ți Soați, frate. La Miami, la Miami. Nu la Miami, eu sunt pe Los Angeles. Parte rază, nu sunt pe Florida eu sunt pe, cum e, California. Eu sunt în Austria. Și în Austria, unde în Austria? În Graz, în pat. În Graz? În pat. În pat. Ăla am și eu cum vor până Austria, dar nu știu unde e până Austria. Ce vrei, mă, cu sfaturile? Nu mai sună acolo. Aromăta. Lasă-mă în pace. Să bag pula, trimică-mă tare pe tine cu metri. Băi, nu critică-mă. Trimică-mă tare să-ți ia pielea după tine, să-ți ia tatuajele alea cu aia. Nu mai iau, frate, marfă de la tine. Cu aia, dai banii lui Buză sau trimite băieții pe tine. Frate, nu mai iau marfă de la tine, ești autist. Lasă-mă în pace, că nu-ți mai dau banii pe alea pe ecran. Dai bani lui Buză cu aia, nu mie. Bă, frate, sunt mor. Frate. Frate, ești înghinat. E mort în cadă, omul. Cu aia te-au lăsat băieții de 2 ori. A 3-a oară gata, zup picioarele, zup mâinile. Hai, frate, te rog eu, nu. Și te bat cu ele. Frate, bă, frate, ajută-mă și pune cu ceva asta. M-auziți, vorbiți? Frate, mă, deci m-a sunat unul adineaori și mă tot sună, frate, mi-am cumpărat ceva de la el. Bănuiesc că vă dați seama ce. Frate, și n-am să-i dau banii, frate, și mă sună și cred că mi-e frică, m-a amenințat că mă poate, frate. Te împrumut eu, frățiorul, nu-i problemă. Frate, deci am nevoie de... Frate, mamă, mă sună alea, frate. Ia. Alo, da? Alo, cu metri, adu banii aia în pula mea.
N-am frate luna asta. Ți-am zis luna viitoare că te sunt. Bă, adu-i sau belești de tot cu metri, ți-am zis. Adă banii aia. Lasă-mă în pace, lasă-mă în pace, n-auzi. Bă, Da, la pulă, da. N-am frate să-i dau luna asta, bă, că mi-ești pula, mă, mică cu aia, mă, râd acum la Cât ai prea nevoie? Trebuie să dau 15 bețe, frate. A, slăbuți 15 bețe, ne ocupăm noi, nu? 15 bețe, ți le trag pe nas. Păi și eu le trag pe nas, frate, de-aia trebuie să-i dau. Salut, băieți, am fost Caterin Cărădăț. Bă, ce mișto a fost, băieți. Și eu mă acolo. Am o dată. Răspundeți și mie la o întrebare. Zi. Cum se spune corect? Nu am ce face sau n-am ce face? Nu am ce face. Sau n-am ce face, tot aia e. Nu, cum se spune corect? Corect? Nu știu cum să spune corect. Cum se scrie corect? Cum se scrie corect? Nu am ce face sau n-am ce face? Legat sau dezlegat? E same shit. Ce prost e asta să moară metal. E same shit. Nu sau e un paralizat cerebral. Poți să scrii, poți să scrii la... Auzi? Faci parte din categoria aia, două cuvinte în engleză, trei în română? Da. Ăsta e prost pe bune. E prost pe bune asta. Nu mă scris pe mine, dar ce mai multe din decât Adam ăsta. Cum știi să dai 150 de sute? Nu, Știi ce zic să faci? să fug din țară. Nu, du-te la poliție. Să mă duc la poliție, ești nebun, că am de țigană pe mine. Coaie meu. Zic că ți s-a spart telefonul și trebuie să dai Nu s-a spart telefonul, că mă așa de 2 luni, că n-am nevoie de telefon. Coaie. Umblu cu un Huawei pe 20, ca să-mi cumpăr... Zic că l-ai scăpat pe jos și că vrei 150 de sute să îți iei telefon. Mamă, ce... A găsit eu soluția, ești nebun. Și zici că ți-ai luat la fel ca ăla de la Evutrai. Da, și tot spar, nu? Că am bani până în el. Cere 180 de sute, îi dai 150 de sute la ăla. Mă la telefon după ema la 3 milioane, așa-i? Îți mai rămân 30 de sute să-ți repare ecranul la telefonul ăsta, știi? Și să zici că ți-ai luat altul. De ce nu te-ai gândit prostule la asta până acum? Vezi că ești prost? De ce prost sunt cu el? De ce nu m-am gândit la asta? 180 de sute cu aia, îți rămân 3 milioane de ecran și 15 milioane pentru ăla. Bă, nu-i mai bine cer tu 200 de sute, puștule? Dar nu mai bine cele 200 de sute și îmi iau și telefon și mai cumpăr și o seringă? Nu, să mai rămâne și de un Mac. Eu am vitamina Q-a. Pare bine că e vitamina B+, ești chiar? Zi bă ceva de încheiere că eu ies. Văd încheiere. Numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Să fie numele Tatălui ce pula mare ai. Să fie numele Tatălui și al